Doamnelor și domnilor, bună seara, bine v-am regăsit. Vorbim despre Igor Dodon împreună cu președintele Igor Dodon. A, B, C, D, X, Y, Z. Domnule președinte. 1, 2, 3, 4. Ce nu vă place? 1, 2. Totul abia se începe. Все только начинается. Ce faci? Vrei să îți faci un selfie cu Putin? Pentru carieră, pentru că să pui pe Facebook să primești vreo 3.000 de like-uri. Domnule președinte, haideți să luăm cele importante pentru cetățeanul de rând. Și dumneavoastră le cunoașteți foarte bine. Pensiile, salariile, drumurile. Porumbelul. Este subiectul numărul 1 care interesează pe toți. Porumbelul. Promite și spune tot ce vrei. De tot ce o să aminte. Am o campanie electorală. Nu întrebăm știin de țară care să fie porumbelul. Dar voi, stimați cetățeni, vă doriți lucrul ăsta? Porumbelul. Mălai. Lesează. Dodon. Îl visează pe Putin să facă selfie. Dodon va face falsificări la alegeri. Sunt întrebări că ar fi fost cumpărat votul, în special din Transnistria. Acolo a fost organizat transport, autobuse care au adus oamenii la secție de vot. O să arătăm video și foto cum socialiștii masiv aduc oamenii la vot. E clară ipocrizie din partea socialiștilor, care se finanțează din extern. S-au înghițit limba, s-au vărât-o în buzunari, unul la altul. Ștac. Adică când văd așa, la alt pot spune că e negru, dacă îmi trebuie să recunoască niște lucruri simple, o să le arate, o să-i aduce aminte. Alt subiect care interesează pe mulți, paradele gay. Socialiștii sunt foarte încântați, participă la paradele gay. Eu nu prea am văzut mare bucurii în Federația Rusă. Treaba lor. Eu cred că fiecare vor ce fac ce vor și eu cred că fiecare poate să întâlnească cu fiecare. Ion Ciuban a făcut declarații că eu aseară v-am visat, domnul președinte, o să pară strani. La inițiativa mea, Ion Ciuban și eu, trebuie să mergem în pădure undeva ca să facem împrunirea cu România. Unul să fie prima doamnă, dar unul să fie președinte. Și apoi, ultimul moment, deja nu plec și așa mai departe. E tare țiflos. Schimbă poziția în fiecare zi. Nu este normal. Ce înseamnă asta? Mulți mă critică, alții mă laudă. Că altă poziție mai sexuală. Dar dacă o să arătăm cu și o să le arătăm, e pe zidem atunci. Ce i-ați transmite cetățeanului de rând care în data de 15 urmează să iau o decizie? Să bea puțină apă. Așa liniștit.